Bun regăsit, doamnelor și domnilor! Sunt Alexandra Vasile și astăzi ne bucurăm de prezența doamnei Carmen Paraschivescu, psiholog specialist, psihoterapeut și membru fondator al Asociației Psihologilor Consilieri și Psihoterapeuții de Cuplu și Familie Tomis din Constanța. Bună ziua! Bună ziua! Tema interviului este educație digitală, riscuri și beneficii la copii, părinți și profesori. Și ne bucurăm că ați răspuns invitației noastre pentru a afla cât mai multe răspunsuri în privința acestui aspect. Pentru că știm cu toții, trecem printr-o perioadă fără precedent și această pandemie de coronavirus și-a pus puternic amprenta asupra noastră și ne confruntăm cu o serie de măsuri mai mult sau mai puțin controversate. Începutul de an a fost atipic și copiii și profesorii sunt nevoiți să folosească acea mască de protecție tot timpul orelor, părinții nu au acces în școli, în unele săli de curs există acele panouri de plexiglas. Din acest motiv dorim să vă întrebăm ce impact au aceste măsuri anti-COVID impuse de Ministerul Educației și Ministerul Sănătății pe termen mediu și lung. Pe termen mediu sper să aibă ca efect reducerea îmbolnăvirilor, pentru că ăsta este scopul lor. Nu sunt puse toate măsurile acestea de igienă și de prevenire a virusului. Nu sunt puse în scop educativ, ci sunt puse în scop de prevenire. Deci sper din tot sufletul ca îmbolnăvirile să fie reduse datorită acestor măsuri. Bineînțeles că au un impact asupra actului de educație. Au efect nu numai aceste măsuri, ci și formele de învățământ care se vor practica în perioada aceasta, care sunt pe de o parte necesare, pe de alta sunt provocatoare pentru că nimeni nu le-a promovat până acum și nu le-a practicat până acum. Pe termen lung, de asemenea, sper să aibă efecte ca toți cei implicați în actul de educație să le interiorizeze aceste metode de prevenire a bolilor și până la urmă de educație a igienei și să aibă un efect benefic și pe termen lung, pentru că nu doar virusul ăsta a fost de-a lungul vremurilor cel care a mai îmbolnăvit copiii, au fost epidemii de hepatit, au fost epidemii de rujeolă, de pojar, de toate felurile de boli și sper să se limiteze numărul de îmbolnăviri. Bineînțeles că vor avea efecte asupra stării afective a copiilor, a cadrelor didactice, a părinților și pentru că este de-abia la început, încă nu putem să spunem exact care vor fi acestea, dar să sperăm că vor fi limitate și acestea și că educația își va duce la bun sfârșit scopul ei, cel de a crea oameni. Cum percep preșcolarii și elevii toate aceste schimbări, dar părinții și profesorii? Pentru că se menționa la un moment dat că nu avem voie să ne îmbrățișăm, fiind cu acea mască nu reușim să vedem toată expresia unui copil. Să ne îmbrățișăm la școală, iarăși, cred că e un efect pozitiv. Era o apropiere foarte mare, mai ales în cadrul grădinițelor, în cadrul învățământului preșcolar. Erau și foarte aglomerați și foarte intimi, unul cu altul. Nu ar fi neapărat ceva rău, dar trebuie să învețe totuși și în momentele critice cum să se distanțeze. Copiii sunt niște persoane care au o anumită înțelepciune. Adică eu nu cred că ei sunt foarte critici cu această măscuță. Ei sunt bucuroși să o poarte. Am văzut, o poartă chiar și în cabinetele de psihoterapie, de psihologie, o poartă pe stradă, o poartă în magazine. Poate unii dintre ei, într-adevăr, au un opoziționism mai pronunțat și se opun, dar foarte mult contează și cum le este prezentată de către părinți, în primul rând, și apoi de către școală această barieră, să zicem, că trebuie să porți o mască. E o piesă de îmbrăcăminte, la urma urmei, cum era și fularul, care se punea tot pe gură și pe nas. Poate că era chiar mai incomod un fular gros de lână decât o mască care are scopul de a preveni, împrăștierea și intrarea microbilor, a virusurilor în organismul lui. Deci poate fi făcut să înțeleagă că trebuie purtată și să o poarte chiar cu plăcere.
Cum credeți că se vor desfășura orele în acest context pandemic? Au început într-o diversitate de forme și cred că este bine că sunt foarte diverse, pentru că nicio școală nu are același specific cu alta. Pe zone din țară sunt zone în care există pericolul mai mare, sunt școli în care au fost focare, să zicem, adică îmbolnăviri, și nu se poate compara cu o altă școală unde nu a fost niciun caz într-o localitate întreagă, să zicem rurală sau urbană, și atunci acolo cred că se pot desfășura cursurile într-o formă fizică în școală, pe când în alte locuri a început să practice hibrid sau cum se numește, combinat online și fizic în clasă. Și fiecare școală cred că de la săptămână la săptămână își va adapta modalitatea de predare și modalitatea de testare a copiilor, de, control, de verificare a cunoștințelor lor, dar din când în când cred că sau încet, se vor orienta spre a chema pe copii la școală, pentru că, după cum se vede, doar după o săptămână, ca și în prima perioadă a pandemiei, când s-a început învățământul online, toată lumea este cumva epuizată de această metodă. Deși pare cumva mai comodă, totuși și copiii și profesorii, toate cadrele didactice sunt puțin depășite de acest fenomen al învățământului online. Au crescut și cazurile de profesori confirmați cu coronavirus și de asemenea și elevi, studenți. Da, era firesc cumva, pentru că e un virus care nu poți să-l ții doar acolo unde vrei, ci el circulă. Nu știm, eu personal nu am informații dacă de la școală au fost căpătate aceste boli sau din mediul personal de acasă sau din alte medii. Bineînțeles că vor crește, probabil, pentru că era un fapt de așteptat că odată cu începerea școlii și cu revenirea în colectivități, oricât ar fi ei de distanțați, tot iau contact, sunt într-un mediu închis și îmbolnăvirea se poate produce mai ușor decât afară sau, în mediile izolate ale fiecarei familii. Cum credeți că se vor conecta profesorii? Pentru că, așa cum spuneam, acea mască oarecum împiedică posibilitatea de a vedea exact cum percepe elevul informația transmisă la ore. Spre exemplu, dacă un copil în ultima bancă, el cum va reuși să înțeleagă toată informația? Cred că e o bună ocazie să găsim multiple metode de comunicare, pentru că ne-am bazat foarte mult, poate, pe a urmări mimica feței unui copil, să vedem ce simte. Dar cred că putem acum să-i stimulăm să ne spună. Deci chiar cred că poate fi un pas foarte bun introducerea, în primul rând, a unor ore de comunicare, poate chiar online, să se facă această lecție de comunicare, în care copiilor să li se spună că adulții vor să afle de la ei ce simt, dacă au înțeles ceva, dacă au ceva de comentat. Toate comunicările pe care copiii ni le fac duc la îmbunătățirea unui act de educație, de învățământ. De fapt, el ne oferă un feedback, da? Câteodată prin mimică, și noi credem că este suficient, dar nu întotdeauna tot ceea ce vedem pe fața lui este și ceea ce simte el. Copiii, ca și adulții, pot să zâmbească din complezență, dar să fie foarte supărați sau foarte furioși în interior. Dacă îi stimulăm să ne vorbească despre emoțiile lor și nu aplicăm imediat o metodă de a-l închide, de a închide comunicarea asta cu el, pentru că putem să o luăm noi ca pe o critică. Dacă ne spune n-am înțeles, poate în primă fază un cadru didactic ar spune oare nu sunt eu suficient de bine pregătit să-i explic unui copil, pe când poate doar nivelul intelectual al copilului până la urmă îl face să nu înțeleagă și asta ne spune trebuie să-i mai spun încă o dată sau sub o altă formă. Deci cred că pot fi stimulați copiii să ne spună într-o formă, nu în mijlocul orei dar orele acestea de comunicare cred că ar fi foarte binevenite încă chiar de la grădiniță. Și altfel putem, prin testări, prin verificări, să vedem exact care este nivelul lor.
nu știu, într-o clasă cu foarte mulți copii și până acum cum putea un cadru didactic să îi urmărească pe fiecare și să vadă care este nivelul lui. Probabil că se ducea la caiet și se uita ce a scris și corecta și venea cu informații în plus. La fel, cred că se poate face și acum și chiar de la distanță, dacă sunt stimulați, repet, copiii să spună unde n-au înțeles, ce n-au înțeles, ce simt și cum ar vrea să fie în continuare. Ținând cont că discutăm despre toate aceste schimbări și, evident, unele chiar își pun amprenta destul de puternică asupra noastră, mai ales asupra copiilor, cât de importantă este și comunicarea cu un psiholog pentru a reuși să depășim aceste momente cu brio? Este o situație generală. De la începutul acestei perioade am spus-o. Poate că psihologul știe cum să intervină într-o criză, dar acum a fost o criză generalizată. Nu spun că nu avem metode să facem o intervenție cu fiecare în parte, dacă situația o cere. Poate că au fost situații speciale în care în anumite familii au fost persoane vulnerabile și a fost resimțit altfel acest pericol. Altfel, cam toată lumea este în aceeași situație și deci nu putem, cred, să mergem toți la psiholog. Vom găsi și sigur am găsit până acum metode prin care să facem față acestei situații fiecare dintre noi. Ca indivizi, ca sisteme familiale, ca sisteme profesionale și așa mai departe. După ce a trecut șocul, unde suntem, ce ni se întâmplă, am revenit și fiecare ne-am găsit o formă să ne dezvoltăm cumva pe noi înșine, astfel încât să considerăm această perioadă o perioadă chiar de creștere, adică să fim pregătiți altă dată pentru ceva la fel sau chiar mai grav. Și de ce nu și de acceptare? Și de acceptare, da. Repet, rolul psihologului poate să fie unul benefic în perioada asta, în situații absolut speciale, dar în sine nu consider că ar trebui să facem o terapie doar pentru că a venit o pandemie. E un fapt de viață grav, critic, dar peste care trebuie să trecem cu resursele noastre. Unele mămici erau îngrijorate pentru copiii care sunt oarecum plasați în băncile din spatele clasei și se întrebau oarecum reușesc să înțeleagă toată informația și să rețină ceva din orele de curs. Repet, este o situație specială și așa cum au spus-o și alți psihologi, trebuie să ne adaptăm și să considerăm asta o perioadă de trecere. Adică prioritatea nu cred că este pe cunoștințele pe care le capătă copiii acum, pe care le înregistrează acum, ci pe menținerea unui nivel intelectual stimulativ, adică să-și pună creierul la contribuție, cum se zice. Asta, bineînțeles că se poate face și acasă, dar cu mai mare greutate, se poate face foarte bine la școală, în colectivitate, se poate face de acasă în învățământ online, adică să fie puși la treabă, să mențină nivelul măcar ăla care a fost la începutul pandemiei și a opririi învățământului. Cred că sunt foarte importante. În continuare vor fi examene la anul și toată lumea vrea ca copiilor să înregistreze un progres intelectual și școlar. Dar pentru că, așa cum spunea un Daniel David, un psiholog foarte cunoscut, de la Cluj. Da, de la Cluj. Este ca într-o situație de război și atunci adaptăm totul la această situație. Nu ne propunem neapărat să fie ca înainte, ne propunem să depășim cumva această perioadă și apoi să reparăm dacă este ceva de reparat. Prioritatea acum, repet, ca în prima frază pe care am spus-o, este să rămânem sănătoși. Altfel, totul e degeaba. Se poate să vină un val mai, pronunțat, mai mare de îmbolnăviri și să se oprească iarăși cu totul. Nici online, nici în niciun fel, pentru că din cine știe ce motive, nu? Ce vom face atunci? Adică trebuie să înțelegem că această perioadă, până când se va găsi o rezolvare, satisfăcătoare, pentru că rezolvare totală nu știm încă în ce formă va veni, să menținem acest nivel pe toate planurile. Repet, afectiv,
nu putem spune suntem extraordinar de fericiți acum că e această pandemie, dar fiecare are resursele lui să facă lucruri care îi aduc plăcere chiar și acum, chiar și în situația asta în care oamenii în jurul nostru sunt bolnavi, sunt în suferință, sunt persoane vulnerabile pe lângă noi. Deci, copiii care stau în ultima bancă, sunt convinsă că vor face ei tot ce pot ca să înregistreze progresul pe care și-l doresc. Adică depinde și de ei. Faptul că stai în ultima bancă, câteodată este benefic. Vezi tot ce se întâmplă în fața ta, nu mai cred că este o problemă, mai ales că așezarea în bănci acum este foarte diversă. În U, în spic, în cerc și așa mai departe. Se pot improviza tot felul de așezări în bancă față de așezarea clasică, unul după altul, și ultima bancă să fie pentru cei care de obicei nu ascultă. Putem spune că pandemia a adus și lucruri bune din punctul acesta de vedere, fiind o diversificare, nu? Fiecare unitate școlară are libertatea de a alege, practic, modalitatea de învățământ. Dacă și-ar asuma-o, ar fi un element foarte bun, pentru că de mult timp unitățile de învățământ își doreau o anumită autonomie. Uite că o au acum și poate nu știu ce să facă cu ea. Pentru că cu autonomia asta vine și o doză de responsabilizare, adică vezi ce faci. Trebuie să-ți asumi niște decizii pe care le iei. Personal am avut idei multe, dar eu nu sunt cadru didactic, adică nu pot să spun că erau cele mai bune. De exemplu, să se mențină învățământul online, dar profesorii să fie în școală și de acolo să predea, nu din casele lor, unde n-au mijloace potrivite, n-au un serviciu informatic bun și nu pot fi consiliați cu privire chiar la metodele tehnice care se pot aplica. Există table și interactive, toată lumea care a fost la niște cursuri a văzut cum se pot desfășura, chiar cursuri universitare transmise online. Deci puteau beneficia toți profesorii cadrele didactice de această consiliere, de baza materială a școlilor și să facă orele în continuare online cu copiii acasă într-un mod foarte profesionist. Cine nu înțelege de acasă să poată să se ducă la școală și să beneficieze de consiliere personală a profesorilor, bineînțeles în programul de lucru al profesorului, nu în timpul lui liber. Și aici au fost multe discuții, în sensul că părinții aduc ca argument că nu au timpul necesar să supravegheze elevii, să vadă că sunt activi la orele online, au locuri de muncă și le este dificil din punctul acesta de vedere. Pe de altă parte, din ceea ce spun tot părinții, s-a transmis faptul că atunci când sunt ore online, nu se va mai recupera materia care a fost făcută în sălile de curs fizic, ci se va merge în continuare cu informația. Revenim, deci ei vor o situație ideală în care ei să-și vadă de lucru în continuare, în care profesorii să fie la fel de disponibili să predea copiilor și să îi facă poate chiar mai atenți decât înainte, când erau în clase, când nu se știa exact care e atent, care nu e atent, dar îl trimiteai la școală și știai că e acolo și cumva trebuie să intre. Acum poate să stea online, dar sunt o grămadă de niște caricaturi cu câte o poză pusă în față, iar el în spate doarme sau stă pe telefon. Adică vor o situație ideală sau o soluție ideală într-o situație dificilă. Nu putem să ne desfășurăm viața ca înainte, nu putem să trimitem copilul la școală doar ca să aibă cine să-l supravegheze acolo. E clar că modul nostru de viață al părinților cu copiii la școală, mai ales cei care iau la școală, se schimbă, dar totul se schimbă când ai un copil 2-3, așa că acum trebuie să vedem care sunt prioritățile noastre. Dacă prioritatea este copilul trebuie să învețe, atunci ne schimbăm în așa fel modul de viață încât să învețe, dacă este prioritar pentru noi lucrul ăsta. Dacă prioritar este ca întreaga societate să trecem într-o formă sau alta, un an, să ne propunem, nu știu, personal mi-am spus cât poate să dureze. Poate la fel ca pandemia din 1918, 2 ani, hai să încercăm ăștia 2 ani să ne menținem la un nivel, repet, și afectiv, adică să nu cădem nici în depresii,
nici să, ok, ne propunem să creștem într-o formă anume, toți am crescut psihologic, psihic, suntem altfel, puțin mai puternici și să vedem după acești 2 ani cu ce rămânem și atunci să ne evaluăm și să vedem ce avem de făcut în continuare. Individual în viața fiecărui om intervin perioade din astea, poate chiar mai grele. Acum pentru adolescenți nu reprezintă un pericol virusul ăsta, nu? Dar tot adolescența e tot o perioadă grea, peste care grea, dar frumoasă, dar cu multe provocări, peste care, într-un fel sau altul, trecem. Da? Faptul că acum a apărut acest virus, pe tineri mai puțin îi afectează la nivelul ăsta și sper să-i afecteze puțin și să nu fie atât de împovărați de ideea asta că îmi pot îmbolnăvi bunicii, părinții, că nu ține de ei și nu sunt vinovați cu nimic dacă s-ar întâmpla asta. Și cu siguranță vor trece cu resursele lor. Dar pentru cei care nu sunt atât de activi la orele online, cum pot fi motivați? Motivați să stea online este puțin dificil acum, dar nu imposibil. Putem imagina diverse pedagogi cu psihopedagogi, cu cadre didactice, chiar cu elevii înșiși, pentru că ei nu sunt doar o masă asupra cărora trebuie să acționăm și să-i facem noi într-un fel. Ei trebuie, odată, motivația să vină din interior, adică să le proiectezi cumva obiective pe termen lung, obiective pe care și le stabilesc ei și pentru asta, bineînțeles că intervine și conștiinciozitatea, adică acel fenomen care te face să îți amâni o recompensă acum pentru o recompensă în viitor. Și deci trebuie și ei cumva chestionați, puși la treabă să se gândească cum să se poată face acest lucru. Adică mulți au spus și am intrat pe niște grupuri de părinți în care își spun din experiența lor cu școala aceasta online că ar fi foarte bine dacă ar putea să-și aleagă ei timpul în care să asiste la orele astea, pentru că nu întotdeauna sunt pregătiți. Statul acasă este asociat cu relaxarea, cu odihna, statul cu o tabletă sau un telefon în mână sau la calculator este asociat cu, de asemenea, relaxare, cu timp liber și e foarte greu pentru ei să se trezească, să se îmbrace eventual și într-o uniformă, să se așeze în fotoliu de acasă și să asiste la ore online și să fie foarte concentrați acolo. Și pentru noi este greu, să recunoaștem. Tot ce am făcut online în perioada asta a fost pe de o parte inedit, că ne ținea în priză cu, psihologia sau cu știrile sau cu ce faceți dumneavoastră, dar pe de altă parte ne dădeam seama că e un fel de surogat așa, adică aici suntem îmbrăcați foarte elegant, dar jos suntem într-o pijama pentru că dacă nu ne vede nimeni, de ce ne-am... Asta îți dă și o stare anume, adică nu doar că... Amintesc exemplul unui ministru care la fel s-a văzut și ce era în partea de jos. Da, deci dacă ei și-ar alege, dacă ei ar putea să ne spună și dacă ar fi întrebați și ascultați cu adevărat și s-ar trage niște concluzii din ce ne spun ei, ne-ar oferi foarte multe soluții. Nu cred că noi suntem experții, nici măcar psihologi, nici miniștri ai învățământului sau ai, știu eu, ce alte autorități, nu știu mai bine decât ce ar putea spune copiii. Dacă ei și-ar alege orele și dacă cursurile acestea ar fi transmise și ar putea fi accesate cumva, fără neapărat să stea profesorul atunci online, să stea online când copiii au nevoie de o consiliere, să stea online când au ceva de comunicat și să mențină socializarea asta. Dar de predat pot fi făcute foarte bine cursuri generale pe toată țara pentru clasa 1, a doua, pentru nivele de, intelectuale și așa mai departe. Cum credeți că vor fi convinși preșcolarii și elevii de clase mai mici să rămână în bănci și să fie activi la ore? Pentru că există acea presiune altfel decât a fi constrânși, în sensul că dacă nu porți masca se poate îmbolnăvi bunicul sau bunica. Cred că cu aceste
așa zise îndemnuri sau sfaturi sau motivări, ar fi cazul să încetăm cu toții, chiar și părinții, chiar și bunicii. Vezi că dacă nu porți mască, mă îmbolnăvești. Cred că fiecare trebuie să fie responsabilizat cu privire la propria lui sănătate. Chiar și bunicii să știe că trebuie să protejeze ei în fața copiilor și nu copilul să te protejeze pe tine. E foarte bine ca toți să fim în aceeași oală, adică nu copilul dacă vine la școală este un fel de bau-bau care poate îmbolnăvi toată familia, un mic coviduț așa care se poate introduce undeva. Responsabilitatea bunicului, a părintelui, a unui frate mai mare, a unui, nu știu, unchi, mătușă și așa mai departe, este a lui să se protejeze pe el. E adevărat că e foarte greu să nu-ți ții în brațe nepotul, să nu-ți ții în brațe copilul, să nu te îmbrățișezi, dar asta se întâmplă cu noi toți. Nu ne-am îmbrățișat părinții, ba chiar câtva timp, la început, când nu știam care este rata de, știu eu, cum se poate împrăștia virusul ăsta, nici măcar nu ne-am văzut la față, adică părinții stăteau undeva departe, noi ne duceam până la ușă și le lăsam tot și așa mai departe. Și noi suntem copii, chiar dacă suntem adulți și poate vrem să ne îmbrățișăm părinții, nu numai copiii de grădiniță și cei care se duc la școală. Toți umblăm în foarte multe medii. E clar că putem fi purtători asimptomatici și să îl dăm mai departe, dar pe de altă parte e și responsabilitatea lor să se protejeze. Acum, ce să putem spera doar că fiecare se va responsabiliza și că acest virus va fi ținut cât mai la distanță de cei foarte vulnerabili. La ce comportamente negative s-ar putea ajunge în școli pentru obținerea cooperării? Bine ar fi să nu se ajungă la nimic de genul acesta, adică obținerea cooperării se obține sau nu se obține. Sunt metode psihopedagogice foarte bine cercetate, reieșite din cercetări și din practică, care se învață la școală, acel modul psihopedagogic pe care câteodată lumea îl cam ocolește sau îl vede așa ca pe o obligativitate și mai puțin să pleacă să vadă ce e acolo și ce trebuie învățat și cum trebuie aplicat după aceea. Am auzit în foarte multe cazuri, pe noi nu ne învață nimeni să cooperăm cu copiii dificili, cu cei care au anumite afecțiuni, cu copiii cu dizabilități. Eu pot să spun că, ba da, te învață. Atunci când ajungi într-o poziție la catedră, trebuie să știi toate acestea în primul rând și apoi obiectul pe care îl predai. Deci, cooperarea se obține prin foarte multe metode psihopedagogice și mai puțin prin constrângere sau prin, cum ați spus, să coopereze. Negativ sau la ce efecte negativ, comportament negativ. Ar fi bine să nu mai existe, mai ales că acum, dacă se menține totuși sistemul acesta de școală online, câteodată poate fi mult mai periculos să se aplice o metodă de constrângere în felul ăsta, pentru că poate câteodată e mai ușor să-ți taie ceva pe caiet cu roșu, da, decât să-ți spună o vorbă pe care o aude toată lumea, pe care, nu știu, îți rămâne cumva în minte, ca să nu mai zic în scris sau așa. Deci, cred că trebuie pornit de la ideea că școala o facem pentru copii și că nu este în sine școala un lucru pe care trebuie să-l facem forțat, adică trebuie să fac școală cu orice preț. Nu, trebuie să am grijă de sufletul fiecărui copil, că de fapt după aia se poate face orice, dar nu trebuie să strici ceea ce este în sufletul lui și de acolo mai departe cu siguranță el se va motiva și dacă își va aplica o constrângere, își va aplica el ca să poată să facă fața acolo și nu cu forța. Nici părinte, nici profesor nu cred că poți să faci treaba asta decât să-l ții cumva forțat în fața unui ecran, dar mintea noastră poate să zboară foarte bine, să fim foarte preocupați, să ne uităm foarte cu atenție, dar noi să ne gândim la cine știe ce. Părinții se împart în mai multe categorii. Unii sunt temători, alții sunt nemulțumiți, ba chiar relaxați, netemători de COVID, echilibrați, responsabili. Cum percep copiii aceste realități?
Copiii sunt produsul părinților lor. Și așa că un părinte relaxat va avea un copil relaxat, într-o anumită măsură, bineînțeles că și factorul personal, adică personalitatea unui copil își spune cuvântul, dar și foarte mult felul în care este educat, ceea ce vede la părinți. Un părinte stresat va fi posesorul unui copil stresat și toți vor prelua din fricile, anxietățile și angoasele părinților. Dacă un părinte îl vezi că tot timpul se agită să nu pățească copilul ceva, e clar că și copilul se va supraproteja și va vedea lumea prin acești ochi. Lumea e un pericol, lumea este rea, lumea vrea să mă atace. Și așa se formează și imaginea lui despre lume și o transmite mai departe. Normal că un copil care se ferește din fața oricărui pericol, atunci când va da nas în nas cu unul, nici nu va ști ce să facă. Adică, cumva, perioada asta, repet, este o bună, mai ales pentru copii care, în foarte mică măsură, sunt vulnerabili în fața acestui virus. Pentru ei ar putea fi, într-adevăr, o perioadă în care să vadă, e un pericol pentru ceilalți, empatizez cu ei, știu cum să-l apăr, știu cum să fac, mă duc la școală, port mască, mă duc la școală, nu știu, bag în adunările alea mari, da? Pentru că cel mai bine este să rămână și nepurtători, adică, ok, nu se întâmplă nimic dacă iau virusul și, știu eu, fac forme ușoare sau deloc simptomatice ale bolii, dar cel mai bine este să nu-l ia și să nu-l ducă mai departe, nu? Deci se pot responsabiliza dacă părintele are o atitudine naturală, nici pozitivă că n-ai cum, dar nici atât de negativă și atât de disperată încât să transmiți copilului suntem într-o mare criză pentru că nu știm niciodată ce e în mintea lor. Ce vedem că păstrează aparențele e una, dar în mintea lor se pot produce foarte multe scenarii în care să fie un dezastru, în care să le provoace insomnii, coșmaruri și alte, tulburări de genul acesta. Deci cel mai bine echilibru ne salvează în orice situație. Exact, o atitudine echilibrată. Cum își asumă un copil de 10 ani sau de 6 ani comportamentul? În diverse forme, de asemenea, este vorba de educație. Câte unii sunt docili, câte unii sunt, mai activi, să zic, mai neascultători, dar nu e cel mai bun cuvânt, și exprimă mai bine personalitatea într-un mod care nu-i afectează pe alții își manifestă acest comportament într-un fel care îi deranjează chiar pe părinți sau pe ceilalți. În acest context poate să fie dificil, pentru că după ce că există atâtea alte probleme pe care ar trebui să le avem în vedere, să mai existe și o asemenea neasumare, să zicem, a propriului comportament, poate să destabilizeze cumva un echilibru al familiei, al unei clase, al unei școli și așa mai departe. Dar sunt cazuri care de asemenea sunt obiectul acelei psihopedagogii despre care vorbeam. Adică dacă pornim de la ideea avem un copil dificil într-o clasă, să zicem, și noi trebuie să ne predăm materia, cum se spune, și cum și părinții vor, și profesorii vor, și chiar și elevii vor, atunci copilul care deranjează ora o să fie îndepărtat, o să se încerce cumva, izolarea lui, dar de fapt ne pierdem scopul acelei educații. Important, repet, este foarte importantă și transmiterea de cunoștințe, dar este foarte important să formăm oameni, să se formeze oameni. De fapt, îi formăm și noi ca părinți acasă, și ca psihologi, și ca toți cei care intrăm în contact cu copiii, dar și acel cadru didactic care are de predat matematică trebuie să formeze un om și acel copil dificil nu are acel comportament ca așa vrea el. Îl are din diverse motive și cumva și el trebuie, nu vreau să spun salvat, dar trebuie integrat, da. Cum percep copiii comenzile autoritare ale profesorilor? Depinde când se fac aceste comenzi autoritare, pentru ce și cum le sunt transmise, adică forma în care le este transmisă o comandă autoritară.
atunci de cele mai iarăși multe nu ori pe sunt... comenzi autoritare se bazează învățământul românesc. N-aș putea spune că e cel mai fericit lucru. Autoritatea trebuie arătată într-o formă foarte diplomatică sau asertivă. Adică nu eu pot și pentru asta trebuie să-ți spun ce să faci. Nu cred că trebuie să se facă așa. Bineînțeles că există diverse mijloace prin care pot fi constrânși să se facă așa, că, mă rog, câteodată nu știu nici părinții ce se întâmplă la școală, dar, repet, comenzile în sine au așa ceva, cuvântul ăsta, comandă, are ceva autoritar în el. Cred că trebuie să mergem mai mult pe o colaborare și pe o comunicare cu copilul, ca el să ne spună ceea ce vrea de la noi. Știu că e greu de acceptat când ai foarte mulți ani de învățământ sau ești absolvent al unei facultăți în care ți s-a spus cum și ce să faci, să-l întrebi pe copil cum crezi că ar trebui să fac eu. Poate că nici nu e cea mai bună metodă să întrebi cum ar trebui să fac eu, dar să-l lași să-ți vorbească. Din asta tu te faci un profesor mai bun, te faci un psiholog mai bun de foarte multe ori, te faci un părinte mai bun când îl lași pe copil să vorbească despre nevoile lui și vezi exact ce are nevoie. Am surprize în cabinet să vină copiii și să spună vreau să petrec, și părinții spun același lucru, vreau să petrec mai mult timp, să stea copilul meu cu mine. Ok, și copilul vrea același lucru. De cele mai multe ori vrea să petreacă timp cu părintele. Dar nu știu din ce Nu se ajunge acolo. Da. Adică atunci când părintele vrea să stea cu copilul, vrea să facă ceva ce copilul nu vrea. El vrea doar să stea câteodată, doar să stea la masă cu părinții. Nu vrea nimic extraordinar. Deci vor lucruri foarte mărunte, dar care, din cine știe ce motive, nu se pot îndeplini, în primul rând, pentru că nu ascultă nimeni copilul. Adică tu ce vrea acum? Vreau să stăm. Hai să stăm. Hai să stăm. Cum putem rămâne echilibrați, indiferent de scenariul la care recurg școlile? Să acceptăm că în următorul an, cel puțin în următorul an școlar, da, deci până în vară, se pot face foarte multe schimbări și să fim adaptați, adică prin profesiile noastre, prin ocupațiile noastre, să luăm în calcul și că s-ar putea, dacă avem copii mici, să trebuiască să stăm cu ei acasă, să le găsim un mediu în care să poată face școala asta online, pentru că e foarte importantă, repet, să se desfășoare într-o formă anume. Cel mai comod a fost, ok, o lună să oprești totul și să nu se facă nimic, sau puțin online în forma în care s-a putut atunci. Dar altfel urmările nu vor fi prea ușoare, dar cu prețul echilibrului copiilor. Deci cea mai bună soluție acum mi se pare luarea în calcul a diversității următoarei perioade în toate domeniile. Că putem să, nu știu, că vom fi nevoiți cumva să ne adaptăm de pe o zi pe alta la a rămâne copilul acasă, la a găsi metode. Bineînțeles că până acum, ușor, ușor s-a făcut trecerea asta de la o prezență 100% la serviciu. Foarte mulți părinți au fost nevoiți să stea acasă, să-și ceară cumva de lucru acasă sau să se ducă pe rând sau să facă cumva schimburile, fără prea mari schimbări, la productivitate. Deci se poate și așa. Să rămânem echilibrați, repet, cât se poate. Nu știe nimeni cum și ce schimbări vor interveni în psihicul nostru, dar pe măsură ce ele vor apărea, cu siguranță vom ști ce fac. Pentru că schimbările sunt evidente la nivel societal, economic, psihologic, din toate punctele de vedere și de aceea care ar fi beneficiile, să spunem așa, educației digitale și care ar fi riscurile? Despre beneficii în exclusivitate n-aș putea să vorbesc. Beneficiile ar fi poate pentru mediile foarte greu accesibile, pentru cei care se deplasează foarte greu la școală. Ne gândim că vine și iarna și sunt copii în mediul rural.
care oricum nu aveau acces la învățământ fizic să se ducă într-o școală sau trebuiau să facă foarte mulți kilometri prin frig și izolare oricum pe câmpuri ca să ajungă la o școală. Deci ar putea fi benefic să se descopere niște metode pentru cei care poate sunt pentru o perioadă indisponibil fizic, nu știu, un copil care are o fractură sau o boală pentru care trebuie să stea, s-ar putea descoperi niște metode, să zicem așa, satisfăcătoare de învățământ digital. Altfel, nu cred că ceva anume din învățământul ăsta digital ar putea fi tratat ca un avantaj sau ca un progres. Este într-adevăr, pentru că poate reuni în jurul lui foarte multe persoane deodată și să se transmită o singură informație, să se creeze un fel de competiție, la nașterea unor idei și așa mai departe. Dar asta mai mult pentru cei adulți care au deja, stăpânesc toate, metodele de învățare, au o conștiinciozitate și un obiectiv, o motivație. De exemplu, pentru psihologi acum se fac cursuri online. Sunt foarte binevenite pentru că într-un cadru fizic pot participa 20, 50, 100 de participanți. Dar acum poți să faci cursuri cu foarte buni profesori din țară sau din străinătate online și să fii acolo într-un mediu cu toți cei pe care n-ai crezut vreodată că îi poți avea ca profesori. Dar asta este pentru că ne dorim noi și pentru că găsim metode prin care să facem această trecere. Dar pentru copii sunt stadii ale dezvoltării lor intelectuale, în care nu pot capta ceva mai complex dacă n-au învățat prima dată să facă bastonașul sau n-au fost cu un coleg alături în aceeași bancă să poată vorbi, să se poată compara, să se poată autoevalua doar față în față cu ceilalți. Deci ar fi benefic pentru cei adulți. Pentru adulți, da, cred că odată cu învățământul liceal sau universitar ar avea avantaje, dar nu pentru preșcolari și micii școlari. Care ar fi riscurile expunerii prelungite la ecrane? Acela pe care îl vedem deja. Creează, cred că, un fel de hipnoză și ne atrage acolo, dar mai puțin atunci când vezi o tablă cu exerciții de matematică, dacă nu-ți place matematica. Despre asta cred că mai degrabă medicii pot spune care este efectul. Psihologic, într-adevăr, atunci când ne alegem ce să vedem pe telefon, poate avea un efect, de crearea unei dependențe, să căutăm din nou o stimulare la fel de bogată, sunete, culori, imagini, tot ceea ce ne dorim noi acolo, informația pe care ne dorim și asta ne ține tot timpul în priză, alături de telefon. Dar în legătură cu învățământul nu cred că le va putea crea o dependență să facă numai așa, pentru că e greu. Din ce vedem numai în decursul unei jumătăți de an sau câtorva luni, e destul de greu să se poată concentra. Sau despre efectele asupra ochilor, cred că un medic poate spune că și vedem noi pe pielea noastră că din ce în ce ne cresc sau ne scad dioptriile. Cum pot transforma profesorii și părinții situația actuală într-una avantajoasă pentru copii? Prin a le transmite, dacă pot și ei, bineînțeles, pentru că tot fac referire la cum trebuie să facă părintele, dar câteodată nici el nu poate, pentru că ajungi la capătul resurselor pe care le-ai avut. E o perioadă grea în care poate unii părinți și-au pierdut locurile de muncă, au trebuit să se adapteze, sunt antreprenori care și-au pierdut afacerile, nu mai funcționează totul cum era înainte. Deci, în mare măsură ar fi benefic un echilibru păstrat al părinților în diverse forme, pentru că chiar și acum poți să-ți găsești mijloace prin care să te aperi de ceea ce se întâmplă, să-ți creezi un mediu al tău, să faci ceva bun, frumos, productiv, care să te împlinească, să-ți aducă satisfacție ca să-ți păstrezi echilibru, știind că asta este situația, dar nu ești numai tu, adică multă lume o ia personal, parcă li se întâmplă numai lor, dar nu e așa, suntem toți. Și transmițând copilului ceva adecvat, nu aș putea să spun ce, adică comportamentul lui prin tot ce face părintele, nu doar ceea ce îi transmite
prin cuvinte, lasă că o să fie bine, desenăm curcubeie și așa mai departe. E foarte frumos. Copiii, vedeți, au găsit un mijloc extraordinar. Acum dacă un copil Totul va fi începe bine. să deseneze, desenează un curcubeu și scrie totul va fi bine. Deci ei și-au găsit ceva, o imagine a lor prin care să își proiecteze un viitor frumos. Așa trebuie să facă și părinții. Trebuie, da. E un cuvânt pe care lumea îl ocolește, dar trebuie să conștientizăm că nu se termine, vrem noi și pocnim din degete și se termină. Trebuie să ne găsim o imagine frumoasă, așa cum e marea, un curcubeu, o ploaie, ceva. În încheiere aș dori să transmiteți un mesaj. Ce i-ați îndemna pe copii, profesori și părinți în situația actuală? I-aș îndemna exact acest lucru, ceea ce văd ei, pentru că am vorbit foarte mult de educația copiilor, fie că sunt mici, preșcolari sau studenți, să fie convinși că totul va fi bine și să aibă în mintea lor această imagine proiectată pentru ce perioadă vor ei, mai scurtă, mai lungă, pentru viitorul lor, că totul va fi bine. Vă mulțumim tare, tare mult! Mulțumesc și eu!